Mă trag. E bine că mai scoate apă, pregătește pentru mine. Eu ce acolo. Deci de-aia m-am dat în spate. Vezi cum? Virează stânga și încearcă dai cu spatele. Strică să nu mă răstor. Că se înclină tare. S-o înclina, s-o ridicat de față. De-aia zic, uită-te. Hai, e mintea mea. Nu mai da! Stai așa!